Și acum calul din Vlădești va doborî propriul record de 325. Hai, calul, știu că poți. Românii au talent. Sau nu prea? Domnul arbitru, nu mergi. Băi, să-i dați like lui Calu pe Facebook, că va apărea pe Facebook. O să caute și Andra lui Măruță. Andra lui Măruță. Hai, Calu! Ultima dată a făcut 325. Să fie pentru Simi din Alinoasa, care e fanul tău. Simi stă în cap, la tine stă mingea în cap. Bine, Calule! Prieteni, zic să te las în pace. 100! Lasă calul, lasă freza! Că-ți dai cu gel! Balegă, ceva! Bine, calul! Undeva în Vlădești! Bine, calul! 1 minut jumate! Nu te dezechilibra, calule! Stai în patru! Ăsta are două! Zici când are 200? 200! 200! 1 minut 47! Hai, calu! Hai cu 500! Să vadă YouTube-ul, să vadă Facebook-ul! Românii au talent! Da, n-au noroc! Bine, calule! Hai cu 500! Două minute jumate, calule! 2 minute jumate! Extraordinar! Să nu zici la 300, că-i zic eu. Nu poți scăpa aici când beleac, în judecător, nu-i place de fața ta. Bine, calule! 3 minute! Bine, calu! 3 minute și 15! Capul plecat. Bine, calule, 3 minute jumate. 400, calule! Hai cu 500! Hai cu 500, calule! Să punem și eu campion. Ia-uzi, calule! 4 minute! Bine, calu! Hai, calu, în Vlădești, din Vlădești! Patru minute jumate! Nu te da, calule! Mai rezistă! Bine, calule! 500, calu! 500 de duble, calu din Vlădești! Hai cu like-urile, să curgă like-urile! Bine, calu! Bine, calu! 533! Calule!
Toată lumea aplaudă! Calu! Extraordinar!